După ce muncești câteva luni la o bicicletă electrică, iar apoi îți moare bateria făcând o probă cu ea până la colțul străzii, parcă nu-ți mai vine să continui să muncești la ea. Așa că Wally Dual este momentan trasă pe dreapta, o să stea parcată până când sper eu că se repară singură și între timp mi-a răsărit această idee. Bine, o am de mult timp, dar n-am avut până acum timp să mă ocup de ea. Acum am primit cadrul ăsta, eu nu l-am cumpărat, nu l-am comandat. Eu am cumpărat o roată pentru Wally și am primit și cadrul ăsta cadou și cu furca asta și cu niște piese care... am și ghidonul, dar nu-mi place cum arată, e din ăla așa. Deci, am primit ăsta, este un cadru de oțel, probabil de la DHS, nu știu ce este, are două straturi de vopsea pe el, dar este de oțel, la fel și furca. Asta înseamnă că sunt bune pentru ce vreau să fac, pentru că dacă fac o bicicletă cargo, înseamnă că vreau să car chestii cu ea. Chestiile alea poate să fie ușoare, poate să fie grele, poate vreau să iau 260 de cimeni la un moment dat. Atunci bicicleta trebuie să fie și ea destul de grea ca să nu mă dezechilibreze cargo-ul în sine. Așa că piesele astea două le am de la Ciprian, de la Constanța, mulțumesc foarte mult. Și avem aici, pentru că vreau să fac un cargo bike electric. De ce? Pentru că trăim într-o climă destul de extremă. Vara sunt 50 de grade, abia pot să respir afară, în niciun caz nu o să stau să pedalez, mai ales cu un cargo. Iarna sunt minus 10 grade, în viață capul, dacă merg fără cască, nu pot să pedalez cu cască, mai ales faci pneumonie, e simplu, faci pneumonie dacă pedalezi, transpiri așa. Deci, clima este foarte ciudată, n-am de gând să fac un cargo bike doar pentru toamnă și primăvară. Îl fac pentru toate anotimpurile, pentru că am încercat toate aplicațiile care îți livrează mâncare acasă. De când a apărut Bringo și după aia Lola Market și după aia Auchan și după aia Carrefour și după aia Mega Image sau care mai sunt, care îți livrează acasă, am încercat. Problema este că pierd mai mult timp stând pe aplicație căutând ce vreau să-mi iau decât să mă duc la magazin și să văd acolo și să-mi iau. Așa că totul depinde de timp. Asta este un time saver. Eu nu am mașină și chiar dacă aș avea, aș pierde mult mai mult timp tot așa stând în trafic. Cea mai rapidă soluție este trotinetă sau bicicletă. În cazul de față prefer o bicicletă pentru că pot să-i montez o cutie. Pe trotinetă e mai complicat, ar trebui să-i montez o șa și sub șa o cutie. Ar arăta și destul de urât. Așa că cadru pe 28 de inch. Mai departe vreau să o fac electrică. Am aici controller și display de Kugo G2 Pro de la Mihai, mulțumesc foarte mult, și cablu de perechiere până la controller jos, plus o accelerație pe care am cumpărat-o eu acum ceva vreme, nu știu, 40 de lei parcă am dat pe ea. Cam astea sunt piesele pe care le am acum și cu care vreau să încep. Restul, mai am o grămadă de piese, am și roata față. Trebuie să cumpăr un motor, trebuie să cumpăr... Începem cu piesele astea, că am mult de muncă la cadru. După care pe parcurs o să iasă o bicicletă, cred că atâta. Cadrul are acum pe el o grămadă de componente de care nu am nevoie sau care mă încurcă dacă vreau să-l vopsesc, pentru că asta vreau să fac acum, să dau vopseaua jos. Așa că trebuie eliminate toate, începând cu mâncătorul de plicuri. De asta n-am nevoie, cel puțin acum. După care lanțul ăsta arată foarte urât, cred că l-arunc. Dale. Ce cauți acolo? Nu am sculă să scot asta de aici și trebuie să înlătur tabla asta. Nu știu ce e tabla asta și nici nu vreau să aflu. Am rupt-o și acum o scot de tot de aici. Ok. Chiar nu știu ce era tabla asta. Astea o să le duc la reciclat pentru că nu mai am ce să folosesc. Deci asta e ruptă. Ăsta e ok, doar că ăsta are pedala înțepenită, n-am cum să o mai scot.
Asta e o tablă, mărunțișuri. Am uitat să scot jumătatea asta de frână vopsită, să o bag și pe asta la reciclat. Okay. Și am rămas cu cadrul, ghidonul, furca, cuvetele sunt instalate, butucul e instalat, avem și coronițele și șurubul, posibil să mai fie piese lipsă, dar acum apuc de decapat vopseaua. Sunt două straturi, galben și negru. Arată aproape ca o operă de artă. Dacă aș fi știut de la început că sunt mai mult de 2 straturi de vopsea pe cadru, l-aș fi dus la reciclat. Cred că am dat vreo 4 sau la 4 m-am oprit din numărat. Negru, galben, după aia a fost alb și după aia a mai fost un galben și după aia mai era ceva, dar am dat direct peste și nu m-am mai uitat. Important e că acum e gata de vopsit, l-am și curățat, l-am degresat. Iar pentru vopsire am aici o serie de spray-uri, de asta o să ne ocupăm în partea următoare. Nu vă spun acum ce fac, am vreo 4 culori. Sper eu că o să iasă ceva foarte frumos. Acum, vouă, dacă vă place proiectul ăsta, eu nu v-am spus până acum, dacă vă place ce fac, vă plac videourile mele în general, voi mă puteți ajuta. Puteți da like clipurilor mele, puteți da share clipurilor mele, mă ajută foarte mult, puteți lăsa comentarii, ajută foarte mult algoritmul YouTube. Chiar dacă eu n-am timp să răspund la toate, eu le citesc absolut pe toate și, nu în ultimul rând, vă puteți abona la canal și asta ajută foarte mult. Pentru detalii pe care nu le vedeți pe YouTube, mă găsiți pe grupul Dr. Dre Vehicule Electrice și până data viitoare, tot acolo o să mai postez câte una alta ce mai fac pe la cadru. Așa că ne vedem în partea în care folosim toate aceste spray-uri.